Bună, dragile mele! M-am gândit să vin astăzi în fața voastră cu un tutorial la un iepuraș croșetat, un iepuraș coșuleț pentru ou sau suport pentru ouă. Sau iepuraș cu suporturi pentru ouă. Astăzi acest proiect eu îl voi realiza din acest fir de Alize Baby Shekerim, care are la 100 de grame, are 320 de metri, codul culorii este 185 și este 100% acril, este un fir pentru bebeluș și se lucrează cu croșete sau andrele între 3 și 4. Ca să iasă lucru mai îndesat, mai bătut, eu voi lucra cu croșeta 2,25. Că se vede cu croșeta 2,25. Eu zic să trecem la lucru. Pentru început vom realiza 6-8 ochiuri de lanț, care le vom uni la final cu un picioruș alunecat. Deci începem 8 ochiuri de lanț, facem ochiul de început, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ochiuri de lanț, le unim cu picioruș alunecat în primul ochi. Un picioruș alunecat. În acest cerculeț format vom realiza 24 de piciorușe duble. Pentru primul picioruș dublu va fi format din 3 ochiuri de lanț. Deci facem 3 ochiuri de lanț care vor ține loc de un prim picioruș dublu și mai facem încă 23 de piciorușe duble. Vom prinde și firul de început în lucru. 2, 3, să mi se desfacă firul. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, strângem un pic, așezăm ochiurile, piciorușele, 16, 17, 18, 19, 20, le așezăm un pic să încapă toate, dar să nu fie nici înghesuite. Mă iertați, trebuie să-mi desfac puțin firul. L-am scos din mijloc, dar se pare că un pic s-a încălcit, așa îi place lui să mă chinuie. Și am avut 20, 21, 22, 23, 24. Vom încheia cu un picioruș alunecat în al treilea ochi de lanț, în ochiul de sus. Așa. Avem 24 de piciorușe duble. Aici am prins firul de început, l-am prins în lucru. Îl vom tăia să nu ne deranjeze pe parcursul lucrului. Vom ridica 3 ochiuri de lanț care vor ținea loc de un prim picioruș dublu. Vom mai face încă 2 piciorușe duble, ca să avem 3 piciorușe duble, iar al patrulea îl vom face în un picioruș în relief. Primul,
al doilea, al treilea picioruș dublu, iar al patrulea, ca să îl facem în relief, dăm după croșetă și introducem croșeta pe sub piciorușul dublu. Tragem fir și va fi un picioruș în relief. În continuare vom face încă 3 piciorușe duble. 1, 2, 3 piciorușe duble. În al patrulea îl vom face în relief. Din nou 3 piciorușe duble. 1, 2, 3 piciorușe duble. Al patrulea îl facem în relief. 3 piciorușe duble. 1, 2, 3 piciorușe duble. Al patrulea picioruș îl facem în relief. 1, 2, 3 piciorușe duble. Al patrulea îl facem în relief. 1, 2, 3 piciorușe duble, iar ultimul va fi în relief și vom uni aici cu picioruș în ochiul 3, vom uni cu picioruș alunecat. Așa. La următorul rând, deci s-au format, cum am făcut, 3 piciorușe duble și unul în relief. Așa, pe fiecare rând s-au format 1, 2, 3, 4, 5, 6 secvențe. Pe fiecare rând de aici încolo vom începe și vom crește. Deci la rândul următor facem 3 ochiuri de lanț care țin loc de un prim picioruș dublu și mai facem încă un picioruș dublu aici în primul. Și avem 2 piciorușe duble, 3 piciorușe duble, 4 piciorușe duble și aici unde avem piciorușul în relief de pe rândul anterior vom face din nou. Dăm fir după croșetă, introducem croșeta pe sub picioruș, tragem fir și facem 2 piciorușe duble în primul ochi, 2, 3, 4, piciorușul în relief vom face tot așa pe sub piciorușul respectiv, 2 piciorușe duble în primul ochi, 3, 4, ochiul în relief, dăm fir după croșetă, introducem croșeta pe sub piciorușul de pe rândul anterior, pe sub piciorușul în relief, tragem fir, tragem o dată și tragem încă o dată. Nu e nimic foarte complicat. Din nou
în primul ochi 2 piciorușe duble, 2, 3, 4, piciorușul în relief și așa facem până la sfârșitul rândului, câte 4 piciorușe duble între 2 piciorușe în relief. Vom înmulți la fiecare rând, vom înmulți în primul picioruș. 2, 3, 4. Piciorușul în relief, în primul ochi înmulțim, 2 piciorușe duble în același ochi, ceea ce înseamnă că am înmulțit, 3, 4, aici vom avea ultimul picioruș în relief, introducem fir pe sub el, facem piciorușul dublu și vom prinde cu picioruș alunecat, nu în primul, nu în al doilea, în al treilea ochi de lanț. Din cele 3 din primul picioruș dublu și cu un picioruș alunecat și am încheiat. Acum probabil că la firul meu nu se observă foarte bine, fiind o culoare mai deschisă, probabil că nu se observă foarte bine piciorușele în relief. La următorul rând, la rândul 5, facem 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 ochiuri de lanț, care țin loc de un prim picioruș dublu. În același ochi mai facem încă un picioruș dublu și am făcut o înmulțire. Avem 2 piciorușe duble, 3, 4, 5 și piciorușul în relief. Mai departe, în următorul facem din nou 2 piciorușe duble, deci facem o înmulțire. Unu, 2, 2 piciorușe în care le-am înmulțit, 2, 3, 4, 5 și acum vom face piciorușul în relief și așa vom face pe fiecare rând, vom înmulți pe fiecare rând până facem, în funcție de firul cu care lucrează fiecare și cât dorește să fie de înalt suportul pentru ouă, facem până ajungem la 17-18 rânduri, înmulțind la fiecare rând. În primul ochi 2 piciorușe duble, 2, 3, 4, 5 piciorușe duble, piciorușul în relief, în următorul ochi 2 piciorușe duble, înmulțim, 2, 3, 4, 5 piciorușe duble, piciorușul în relief, 1, 2, am făcut înmulțirea, 3, 4, 5 piciorușe duble, luăm fir după croșetă, facem piciorușul în relief, în primul ochi 2 piciorușe duble, semn că am înmulțit,
3, 4, 5, ultima secvență, ultimul picioruș în relief și vom uni în ochiul 3 cu picioruș alunecat. Am unit și în locul 3, în ochiul 3 cu picioruș alunecat și în continuare vom face 6 piciorușe duble, să avem câte 6 piciorușe duble între piciorușele în relief sau punctele în relief. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 ochiuri de lanț, aici în primul ochi de pe rândul anterior încă un picioruș dublu și avem 2, 3, 4, 5, 6 piciorușe duble, piciorușul în relief, înmulțim, facem 2 piciorușe duble în primul ochi, 3, 4, 5, 6, piciorușul în relief și așa facem până la sfârșitul rândului. Nu uităm, la ultima secvență avem piciorușul în relief și unim cu picioruș alunecat în al 3-lea ochi de la. Am făcut și ultima secvență, 6 piciorușe duble, piciorușul în relief, unim în al 3-lea ochi de lanț cu un picioruș alunecat. Și la rândul 7 îl începem cu 3 piciorușe duble, 3 ochiuri de lanț care țin loc de un picioruș dublu. Mai facem încă în același loc încă un picioruș dublu și am făcut înmulțirea și avem 2, 3, 4, 5, 6, 7 piciorușe duble, piciorușul în relief. În următorul ochi vom face 2 piciorușe duble, semn că am înmulțit. Mai avem încă 5 piciorușe duble de realizat și vor fi 7. Cinci, 6, 7 piciorușe duble, piciorușul în relief. Acest iepuraș suport pentru ouă puteți să-l faceți din ce fir doriți. Acril, bumbac, panglică, chiar din ce fir doriți dumneavoastră puteți să-l faceți. Ce fir vă place, ce culoare, eu am să îl fac cu un cap de iepuraș, dar dacă dumneavoastră doriți, puteți să-i faceți, să atașați un cap de pui de găină, un cap de rață, ce formă doriți dumneavoastră. 6, 7, facem piciorușul în relief. În primul picioruș vom face o înmulțire, 2 piciorușe duble în același ochi. În continuare încă 5 piciorușe duble și vom avea 7. Și piciorușul în relief și așa vom face rând după rând, cum vă spuneam și mai înainte, în funcție de cât de mare doriți să-l faceți, cât de larg, dar în general merge undeva la 17-18 ochiuri. Acum contează și de firul cu care lucrați, dacă credeți că îl vreți mai mare de atâta,
Nicio problemă. Fiecare poate să îl facă cât dorește de mare. Dar să țineți, deci lucrul acesta să-l țineți minte. Sau dacă eu înmulțesc în primul ochi. Dacă nu vreți să înmulțiți în primul ochi, puteți să înmulțiți la mijloc, de exemplu. Dar mie mi s-a părut mult mai ok să înmulțesc în primul ochi, că atunci e sigur că nu uit de înmulțire. Înmulțim în primul ochi, cu fiecare rând creștem cu fiecare rând până ajungem la 17 piciorușe duble și piciorul în relief. Deci acum suntem la rândul 7, unde avem câte 7 piciorușe duble între 2 piciorușe în relief. Acum aici, cum puteți vedea, suntem la ultima secvență. Am făcut 2 piciorușe duble în primul, 3, 4, 5, 6, 7, facem piciorușul în relief, piciorușul dublu în relief și vom uni cu piciorușul alunecat în al treilea ochi la primul picior. Și așa arată începutul suportului nostru. Eu voi lucra în continuare până voi ajunge la 18 piciorușe, să am câte 18 piciorușe între piciorușele în relief. Dumneavoastră lucrați până la cât doriți. Când ajung la ultimul rând, revin să vedem ce facem mai departe. Bună, dragile mele, așa cum vă spuneam mai devreme, când v-am lăsat să lucrați singure, eu am făcut 17 rânduri. Am revenit cu ultima secvență a rândului 17, unde am câte 18 piciorușe duble între cele 2 piciorușe în relief. Am decis ca acest iepuraș suport să-l fac doar atât. Voi, dacă doriți, voi dacă vreți, puteți să-l faceți mult mai mare. Cu cât faceți mai multe rânduri, cu cât îl faceți să aveți mai multe piciorușe duble între piciorușele în relief, cu atâta el va ieși mai înalt și veți vedea suportul pentru ouă, când îl vom face și îl vom îndoi, va ieși mult mai mare. Eu am hotărât că îi suficient atâta și atunci am făcut aici în primul ochi primele 2 piciorușe duble, înmulțim, și în următoarele câte un picioruș dublu în fiecare. 3, 4, 5, 6, 7. Sper să vă placă acest proiect. Sper să fie de folos. Eu am văzut poze pe Pinterest, mi-a plăcut foarte mult și m-am interesat și am căutat să fac tutorial. Am văzut că nu este tutorial în limba română la așa ceva și m-am gândit că poate sunt doamne care ar dori să facă asemenea coșulețe pentru ouăle de Paști, pentru că este frumos chiar și în restul anului, nu doar de sărbătorile pascale, chiar și în restul anului este frumos să pot pune ouă croșetate în el, poate fi un frumos cadou. După ce l-am făcut, punem niște ouă de ciocolată și le dăruim cuiva sau ouă croșetate și deci am făcut cele 18 piciorușe duble, voi face piciorușul în relief
și vom încheia în al treilea ochi cu un picioruș alunecat. De aici, deci după ce am făcut câte rânduri dorim, v-am spus, eu am 17 rânduri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 rânduri. Eu am hotărât că acest suport să-l fac atât de 17 rânduri și cum puteți vedea, deci aici frumos cresc, piciorușele în relief se văd. Următoarele 6 rânduri vom întoarce lucru pe dos. Și vom întoarce lucru pe dos și vom lucra în sens invers. Nu mai înmulțim, deci nu înmulțim, nu scădem, doar că vom, cum vă spuneam, vom lucra așa, deci vom lucra pe dos în sens invers, iar piciorușele să rămână pe aceeași parte. Deci îl întoarcem și lucrând pe dos, atunci vom face 3 piciorușe, 3 ochiuri de lanț, 3 ochiuri de lanț care vor ține loc de un picioruș dublu. Dăm după croșetă și dacă până acum introduceam croșeta pe sub, introducem croșeta pe sub piciorușul care a fost la și lucrăm în continuare. Vom face 18 piciorușe duble. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 și piciorușul în relief, introducem croșeta pe sub piciorușul în relief și deci am făcut piciorușul în relief. În continuare 18 piciorușe duble sau fiecare până la cât a înmulțit. Ideea este că după ce întoarcem lucru pe dos, nu mai înmulțim. Facem piciorușele duble care sunt între piciorușele în relief. La primul rând, după ce întoarcem lucru, este un pic mai necesită un pic mai multă atenție, deoarece trebuie să fim atente unde avem piciorușele în relief. Atâta doar, nu. Și o să vedeți după ce facem 2-3 rânduri, aici facem 6 rânduri. Sunt suficiente 6 rânduri de piciorușe duble. Și aici am 18 piciorușe duble între cele în relief. 17 la minici este al 18 la picioruș și piciorușul în relief. Nu uităm, îl facem să iasă pe față. Chiar dacă, cum puteți vedea, deci fiind pe dos, aici se vede unde, de asta ziceam că trebuie doar un pic de atenție ca să fim atente unde îi. Și așa vom face în continuare până la sfârșitul rândului. Așa vom face în continuare până vom termina cele 6 rânduri
de piciorușe duble, fără să înmulțim, fără să scădem, fără să facem absolut nimica, doar în dreptul unde avem piciorușul în relief, să-l facem în relief pe partea unde lucrăm. Deci tot așa, doar că am întors lucrul pe dos, tot așa facem piciorușele duble și piciorușele în relief. Vă las să lucrați și dumneavoastră, am să lucrez și eu. Ne întâlnim după ce îmi termin cele 6 rânduri de realizat. Bun, dragile mele, am revenit, dar la același rând am revenit la ultima secvență. Cum vă amintiți, la începutul acestui rând, aici am făcut 3 ochiuri de lanț și pe urmă am făcut piciorușul în relief. Și atunci am zis că revin pentru cele începătoare, să reamintim că atunci aici vom avea de făcut doar 17 piciorușe duble, pentru că al 18-lea este cel format din cele 3 ochiuri de lanț. Dar cu puțintică atenție, toate se rezolvă. Trebuie, dar numărate piciorușele. Deci aici avem piciorușul în relief. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 și ca să fie rândul complet ne vom uni în al 3-lea ochi de lanț cu un picioruș alunecat și atunci avem 18 piciorușe duble și piciorușul în relief. Vom face din nou 3 ochiuri de lanț care vor ținea loc de un picioruș dublu, dar să nu uităm, este ultimul picioruș dublu de la ultima secvență. Aici așa ar veni ultima secvență între piciorușele în relief. Vedeți cum am întors lucrul pe dos, se observă. Aici și aici sunt piciorușele care le facem noi acum pe fața noastră. Și atunci aici ăsta va fi al 18-lea picioruș dublu. Dar lucrând pe dos, lucrăm în sens invers de cum au fost piciorușele și atunci facem 3 ochiuri de lanț care țin loc de un picioruș dublu, va fi ultimul de la ultima secvență. Vom face piciorușul în relief și de aici continuăm 18 piciorușe duble și piciorușul în relief. Iar la ultima secvență avem de făcut doar piciorușul în relief, 17 piciorușe duble și al 18-lea îl avem aici format din cele 3 ochiuri de lanț. Să avem mulți. Bun, fetele, deci am revenit. Eu am făcut cele 6 rânduri. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rânduri. Îs aici la piciorușul 17. Unim cu un picioruș alunecat în ochiul 3 cu piciorușul 18. Mai fac un ochi de lanț și voi tăia firul de aici. Așa, tăiem firul. Bun, acum vom întoarce. Noi l-am ținut așa, pe dos și am lucrat și aici am avut rândurile pe față și piciorușele în relief. Acum îl vom întoarce pe față, deci întoarcem tot lucrul pe față și ultimele rânduri care le-am făcut, ultimele 6 rânduri, când le întoarcem, aici apar pe dos. Cele 6 rânduri le ridicăm și le facem așa ca și cum ar fi o căciuliță. Coșulețul nostru pare ca și o căciuliță pe care o ridicăm, îndoim cele 6 rânduri care le-am făcut. Aici par pe dos. Când le-am lucrat pe dos, la noi aici ne apar pe față. Le aranjăm frumos ca fiecare picioruș, deci rândurile de piciorușe în relief să meargă în continuare. Am tăiat firul deoarece
vom lucra, bineînțeles, în continuare vom lucra pe față, dar vom lucra cu o altă culoare pentru a ieși în evidență această margine. Eu am ales să lucrez cu această culoare, un roz corai. Acest iepuraș vreau să-l fac să fie foarte, foarte viu colorat. Acum fiecare cum dorește, fiecare ce culoare a ales, fiecare ce culoare îi place. Eu de data asta voi lucra, cum v-am arătat, cu un roz corai. Să-mi aflu capătul firului. Vom face un ochi de lanț ca să nu scăpăm. Facem un ochi de lanț și vom prinde chiar de la, după ce am îndoit aici cele 6 rânduri ca să iasă pe față, le așezăm frumos și vom începe chiar din piciorușul cu model. Din piciorușul în relief îl vom prinde cu un picioruș scurt. Vom ascunde în lucru și firele care le avem aici, firul cu care am început și de aici vom face câte un picioruș scurt în fiecare picior de pe rândul anterior, tip să pară așa o mică bordură. Facem să pară o mică bordură și cu această bordură prindem și piciorușele în relief. Atâta doar trebuie să avem grijă să fie corect îndoite. Pentru care sunt mai începătoare, cu niște ace de gămălie, voi prinde și eu pentru început 2-3 buzunărele. Aici, după ce am îndoit această margine, aici se vor forma niște buzunărele. Deci așa ar fi cel mai corect, cel mai ok să prindem. După ce am așezat, vedeți aici sunt rândurile pe dos, de aici începe rândul pe față, îl așezăm frumos și îl prindem să fie piciorușele în relief prinse unul peste altul. Și le prindem frumos piciorușele în relief după ce așezăm aici. Și le prindem cu ace de gămălie, că atunci sunt mult mai ușor să le putem prinde pe urmă cu un picioruș. Deci eu voi prinde doar atâta și aici vor rămâne buzunărelele pentru ouă sau ce vrem noi să punem. Ouă roșii, ouă croșetate. Și aici vom face în continuare, în fiecare picior de pe rândul anterior, vom face câte un picioruș scurt, iar în dreptul piciorușelor în relief, la fel și acelea le vom prinde cu un picioruș scurt. Nu este greu deloc, trebuie doar puțină atenție. Deci mai avem câteva 2-3 piciorușe până la capăt, până ajungem din nou, cum vă spuneam, la un picioruș în relief. Firul ăsta îl voi tăia, că l-am prins suficient în lucru. Lăsăm deoparte că îl voi tăia ca să nu mă mai încurce. Bun, aici am ajuns în dreptul piciorușelor în relief. Aici a fost bine așezat. Vom introduce croșeta introducem croșeta prin fața piciorușului în relief, introducem pe sub piciorușul de dedesubt, pe deasupra, și vom face un picioruș scurt.
Și pe urmă vom merge mai departe cu câte un picioruș scurt în fiecare ochi până vom ajunge la următorul picioruș în relief. Și așa vom face pe tot parcursul coșulețului, având grijă să așezăm, să îndoim aici cât este necesar, să fie îmbinarea dintre piciorușele pe față și ochiurile pe față și ochiurile pe dos să fie corect îmbinate și piciorușele în relief, de asemenea, să meargă în continuare, unul în continuarea celuilalt. Facem cu grijă piciorușele scurte. Câte un picioruș scurt în fiecare ochi. Am ajuns din nou la piciorușul în relief. Voi scoate acul pentru că îl țin cu mâna. Introduc croșeta pe sub piciorușul vedeți? Aici cum le-am îndoit. Introducem croșeta pe sub piciorușul care vine de aici, peste ăstalalt. Tragem fir și facem un picioruș scurt. Și așa vom face până la sfârșitul rândului. La sfârșitul rândului vom avea formate 6 buzunărele. Voi face și eu marginea și mă întorc la sfârșit. Bun, fetelor, eu am terminat de prins. Așa arată până în prezent suportul nostru. Are, cum puteți vedea, are 6 buzunărele. Putem să-i punem, am aici niște ouă croșetate. De astea care sunt mai miculuțe. Punem și ouă de găină, după ce le vopsim, le facem roșii. Uitați, așezăm așa frumos, putem să așezăm și ou de găină după ce l-am vopsit. Așa putem să punem în toate buzunărelele. Vom face căpșorul. Eu acest suport am să-l fac cu un cap de iepuraș. Aici fiecare își folosește creativitatea și face ce model dorește. Fiecare ce model dorește. Având în vedere că pentru Paști, atunci potrivit este un cap de iepuraș sau un puișor. Dar dacă dumneavoastră doriți și alte animăluțe care să fie suport pentru ouă, chiar și alte animăluțe pot fi. Bun. Pentru cap vom începe făcând 6 piciorușe scurte pe cercul magic. Cercul magic cu firul cu care am făcut și suportul. Firul acesta roz, Alize Shekerim Baby. Vom face în cercul magic 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 piciorușe scurte. Strângem cercul magic. La rândul 2 vom înmulți și vom face câte 2 piciorușe scurte în fiecare și vom avea 12 piciorușe scurte. 1, 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Vom pune un marcator pentru a ști care ne este ultimul rând. Deci avem un marcator. La rândul 3 vom face un picioruș simplu, unul înmulțit. Un picioruș simplu, în următorul ochi vom face 2 piciorușe scurte sau piciorușe simple, ceea ce denotă că am făcut o înmulțire. Simplu, în următorul ochi vom face 2, am înmulțit. În următorul facem un picioruș simplu. În următorul înmulțim și așa vom face până la sfârșitul rândului, unde trebuie să avem 18 piciorușe scurte. Până la penultimul ochi la rândul al 3-lea, deci am avut unul simplu și în ochiul cu marcator facem unul înmulțit. Bun. La rândul 4 vom face 2 piciorușe simple, unul înmulțit, 2 simplu, în următorul înmulțim, 2 simple, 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 în următorul înmulțim, 2 simple și în ochiul cu unde avem marcatorul facem 2 piciorușe scurte în același ochi, ceea ce înseamnă că am înmulțit. La rândul 5 vom face 3 piciorușe simple, unul înmulțit. 2, 3 piciorușe simple, înmulțit, 2, 3 piciorușe simple, 1 înmulțit, 2, 3 piciorușe simple, în următorul vom face 2 piciorușe înmulțim, 2, 3 piciorușe simple, în următorul înmulțim, 2, 3 piciorușe simple, în următorul o înmulțire, 1, 2, 3 piciorușe simple, în ultimul picioruș facem o înmulțire. Punem marcatorul în ultimul ochi. La rândul 6 vom face 4 piciorușe simple, unul înmulțit. 1, 2, 3, 4 piciorușe simple, unul înmulțit, 1, 2, 3, 4 piciorușe simple, unul înmulțit și așa facem până la sfârșitul rândului. Câte 4 piciorușe simple, unul înmulțit. Am terminat și rândul 6, unde am avut 4 piciorușe simple, unul înmulțit. Rândul 7 vom face un rând cu piciorușe simple. Câte un picioruș scurt în fiecare ochi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, ce mă chinuie, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Vom pune marcatorul în ultimul ochi. La rândul 8 vom face 3 piciorușe simple, 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple. 1 scăzut. 1, 2, 3 simple. 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple. 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple. 1 scăzut. 1, 2, 3 simple. 1 scăzut. 1, 2, 3 simple. 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple și în ultimele două vom face o scădere. Bun. La rândul 9 vom face un rând cu piciorușe simple, câte un picioruș în fiecare ochi de pe rândul anterior. Am terminat și rândul 9. La rândul 10 vom face un picioruș simplu, unul scăzut. În primul picioruș simplu, în următorul scăzut, unul simplu, scăzut, unul simplu, unul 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 scăzut, simplu, scăzut și vom avea piciorul simplu. Punem marcatorul aici. Rândurile 11 și 12 le vom face rânduri cu piciorușe simple. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, la fel vom face și următorul rând, rândul 12, câte un rând cu piciorușe scurte, un rând simplu. Bun, am terminat rândurile 11 și 12, la rândul 13 vom mai face un piciorul simplu, unul scăzut. Deci mai facem încă un rând cu piciorul simplu, unul scăzut. Un piciorul simplu, unul scăzut. Un picioruș simplu, unul scăzut, unul simplu, unul scăzut, piciorul simplu, unul scăzut, un piciorul simplu și ultimele două le facem scăzute. Bun. Punem marcatorul în ultimul ochi. Rândurile 14 și 15 le vom face rânduri cu piciorușe simple. După rândul 15 vom umple căpșorul. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, asta a fost rândul 14, la fel vom face și rândul 15, rând cu piciorușe simple, un rând simplu, pe care vom face 12 piciorușe, parcursul acestui rând. Terminăm și acest rând, umplem căpșorul. Ultimul picioruș, mutăm marcatorul în ultimul ochi, tragem un ochi un pic mai lung, voi umple căpșorul, aici am umplutură siliconată de la doamna Elena Chean. Vom umple cu grijă căpșorul iepurașului. Dar, cum vă spuneam, aici putem pune orice, putem face orice căpșor dorim. Eu astăzi am vrut să fac iepuraș. Poate următorul, dacă următorul coșuleț din ăsta, următorul suport pentru ouăle de Paști, dacă îl voi face, poate fac alt model. Cum ăsta așa mi-a venit să-l fac un iepuraș roz. Așezăm umplutura. Umplem bine, bine capul, așezăm frumos umplutura să se așeze, să îi dăm o formă frumoasă căpșorului nostru. Eu am făcut acest model pentru căpșorul iepurașului. Dacă dumneavoastră vreți alt model de căpșor, fiecare poate să facă modelul care îi place.
modelul care îl știe mai bine, modelul care îl dorește. Bun. Căpșorul meu este gata. Căpșorul iepurașului meu este gata. Ultimul rând vom face un rând de scădere. Vom face doar, marcatorul rămâne acolo, vom face doar scăderi. Introducem croșeta în prima buclă din primul ochi, în bucla din față de la al doilea, tragem fir și la sfârșitul rândului vom avea 6 piciorușe scurte. După ce terminăm și aceste scăderi, tăiem firul, îl lăsăm, îl tem un pic mai lunguț ca să putem să cosem, să-l putem cose de corp. Ultima scădere. Scoatem marcatorul că nu mai avem nevoie de el. Facem un picioruș alunecat chiar în primul ochi. Un picioruș alunecat. Mai facem un ochi de lanț și tăiem firul cât considerăm că avem nevoie pentru a atașa căpșorul de corp. Bun. Acestea fiind spuse, căpșorul meu este gata. Este pentru a-l putea cose de corp. Acum să facem urechile. Și acestea le vom începe tot pe cerc magic. Urechile iepurașului, la fel, cu aceeași culoare, vom face și urechile. Umplutura o voi da la o parte, nu mai am nevoie de ea. Și pe cerc magic, deci pe cerc magic 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 piciorușe scurte. Strângem cercul magic. La rândul 2 vom face câte 2 piciorușe scurte în fiecare ochi, vom face înmulțire. La sfârșitul rândului, bineînțeles, vom avea 12 piciorușe scurte. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vom pune marcatorul în ultimul ochi. Vom pune marcatorul. La rândul 3 vom face un picioruș simplu, unul înmulțit. Un picioruș simplu, în următorul înmulțim. Unul simplu, în următorul înmulțim. Unul simplu, în următorul înmulțim. Simplu, în următorul înmulțim. Simplu, 2, cam înmulțit. Unul singur și în ochiul cu marcatorul vom face înmulțire, 2 piciorușe scurte în același ochi. Bun. Rândurile 4, 5 și 6 vor fi rânduri cu piciorușe simple, câte 18 piciorușe pe fiecare rând. Deci câte un picioruș simplu în fiecare ochi de pe rândul anterior.
Bun, deci am ajuns la sfârșitul rândului 6, la rândul 7 vom face 4 piciorușe simple, 1 scăzut. 1, 2, 3, 4 piciorușe simple, o scădere. 1, 2, 3, 4 piciorușe simple, o scădere. 1, 2, 3, 4 piciorușe simple și în ultimele două ochiuri facem o scădere. Din nou, rândurile 8 și 9 vor fi rânduri cu piciorușe simple. Și am terminat rândul 7. Rândul 8 și rândul 9 vor fi din nou rânduri cu piciorușe simple. Câte un picioruș scurt în fiecare ochi de pe rândul anterior. Sper că v-a plăcut acest proiect. Aștept sugestii pentru alte tutoriale în limita timpului. Voi încerca să fac. Dacă îmi veți trimite sugestii, le accept cu drag, că atunci știu de ce are lumea nevoie. Deoarece eu încerc pe cât posibil să fac tutoriale la jucării sau la coșulețe, decorațiuni, tutoriale care nu se găsesc în limba română și care să fie de ajutor cât mai multor persoane. Bun, am terminat și rândul 9. La rândul 10 vom face 3 piciorușe simple, 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple, 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple, 1 scăzut. 1, 2, 3 piciorușe simple și 1 scăzut. Bun. Rândurile 11, 12 și 13 vor fi din nou rânduri cu piciorușe simple. Rândul 11, câte un picioruș simplu în fiecare ochi. După ce terminăm și rândul 13, vom uni cele două margini ale urechii. Și vom mai face încă o ureche și le vom coase. Deci am terminat și rândul 13. Vom uni cele două părți ale urechiușei. Vom introduce croșeta în ochiul din față, în ochiul din spate, tragem fir și vom face câte un picioruș alunecat prin cele două ochiuri. Lăsăm fir să putem coase urechea de căpșor și aceasta este urechiușa noastră. Mai facem încă o ureche la fel, o coasem de cap, le revin cu finalul. După ce cos urechile, pun capul la coșuleț, voi reveni cu finalul. Bun, dragile mele, eu am terminat
i-am pus 2 ochișori de ăștia care fac un pic de gălăgie, 2 ochișori lipiți, am pus un năsuc, am tot așa de la doamna Elena Cheian, am cumpărat ochișori, deci ochișori care se lipesc, nu am din aia, n-am pus acum ochișori cu siguranță, îi un năsuc finuț de catifea, tot de la doamna Elena Cheian, cumpărat și năsucul, i-am pus și căpșorul. Așa arată iepurașul meu. Așa arată iepurașul meu. Mai trebuie pe alocuri aranjat ca să nu se răstorne, dar în idee sper că acest proiect să vă fi plăcut, să fi fost pe placul vostru, să aveți mult spor și abia aștept să văd pe grup Cea mai bună prietenă Croșeta poze cu lucrări făcute după tutorialele mele.